Trošku jsem... Trošku jsem mi dal, Și simpatică. Vezi cam doarme când mănânc observ? E foarte Da, nu-i prea pasă. Dar îmi place cum stă așa, știi, pe spate, sprijinit de piatra aia, like a boss, știi? Ele puxou a amarela și de aici. You watching me? Păi tu, ótimo. E belă. E amarelo junto com o amarelo. Ele come o amarelo junto com o verde, mano. Olha, ele tá tirando. Uitați la mine când mănânc. Ce dinți are? Bagă-ți-l în nas, hai. Hai. Uite o pasă.